Primăvară, vară, toamnă, iarnă. Ne-am obișnuit cu aceste etichete pe care le punem schimbărilor de temperatură și de peisaj din jurul nostru, dar natura se manifestă în moduri mult mai diverse și mai creative. Înainte de calendarul gregorian, fermierii din Japonia împărțeau anul în 24 de seki, care marcau anotimpurile nu prin date calendaristice, ci prin diverse manifestări ale naturii. Fiecare dintre cele 24 de seki era împărțit în 3 ko, rezultând astfel 72 de microanotimpuri. Fiecare ko dura doar câteva zile, o respirație a anului, și era marcat de evenimente mai subtile din lumea naturală. De exemplu, pentru perioada 21-25 martie, microanotimpul se numește Vrăbile încep să-și facă cuiburi. 11-15 iunie, din iarba uscată răsar licurici. 8-12 septembrie, rouă albă pe fir de iarbă. Rostul acestui calendar era unul practic. Agricultorii, pescarii, meșteșugarii foloseau cele 72 de microperioade din an pentru a ști când să pregătească câmpurile, când să semene orezul, să se uite la schimbările din râuri, lacuri, din păduri, resurse naturale de care depindeau. Însă, dincolo de utilitatea acestui calendar, microanotimpurile sunt o invitație de a observa viața manifestându-se în toată diversitatea ei. Ce-ar fi dacă, în loc să constați că este primăvară, ai căuta să observi lumina care se schimbă, un sunet nou în aer, cum se transformă nuanțele de verde? Notează-le. În timp poți avea propriul tău calendar al locului în care trăiești. Și dincolo de anotimpurile mari, vei începe să recunoști și nuanțele lor fine. Iar asta cred că îți va aduce un pic mai mult frumos, un pic mai multă mirare, un pic mai multă conștientizare prin ceea ce te antrenezi să vezi.